Când ești gata, poți să pogne. Bego. Na, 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 na. Salutare! Bine ați revenit la frumoasa emisiune. Astăzi începem o nouă carte, Virtutea egoismului, de Ayn Rand. That one. Da, înainte să intrăm în carte, o să vă rog jos să aveți un buton de like, folosiți-l, aveți un buton de subscribe, folosiți-l, aveți niște link-uri de crypto și Patreon în descriere, folosiți-le. După cum spuneam, asta, și tot așa, dacă mai căutați prin descriere, o să găsiți alte locuri în care vă puteți întâlni cu noi pe net, precum și un link la un listing de Amazon la cartea asta, că în română încă n-a fost tradusă. Să sperie lume. Nici aia de la Chișinău n-au drăt? Costel întreabă de ăia de la Chișinău. Ăia de la Chișinău au tradus, e vorba de editura Cartier, au tradus alte cărți ale lui Ayn Rand. Începem discuția. Cine a fost, să zicem, Ayn Rand? Știm de pe spate, e o scritoare rusă care a fugit din Rusia atunci, după, imediat după războiul civil, s-a stabilit în America, acolo a lucrat în Hollywood, a scris scenarii de film, a scris niște cărți, astea fiind traduse de ăștia de la Cartier. În 1936 a publicat prima carte care eu zic că a trebuit pusă ca lectură obligatorie în școlile românești, Noi cei vii, îi spune. În caz că nu știu, nu țineți minte sau n-ați prins de la alte discuții mai trecute, Noi cei vii a funcționat, a fost făcut într-un film, a fost ecranizat în Italia și a fost interzis de regimul lui Mussolini și a funcționat ca film de rezistență distribuit pe sub mână în timpul celor de-al doilea război mondial. În 1938 a scris o mini-novelă care se numește Imn și ea a fost tradusă de Cartier, după care The Fountainhead în 43, tradus la noi cu numele de Izvorul. Și în 1957 scrie magnum opus Atlas Shrugged, romanul Revolta lui Atlas, tradus tot așa la noi de editura Cartier. După aia se preocupă cu, astea sunt lucrările de ficțiune, și după aia se preocupă cu fundamentarea filozofiei pe care ea a încercat să o exprime prin personajele respective. Filozofia în sine se numește obiectivism. Nu o să discutăm foarte mult despre ea decât așa cum e impactată în cartea asta. Cartea se numește Virtutea egoismului. Dacă ar fi să fie tradusă în română, dar nu e. Și un lucru care e interesant în ea, inițial a fost publicată în 1960 un pic, parcă. Mă rog, reprezintă o colecție de articole publicate din 61 până în 64, dacă nu mă înșel. Deci cartea în sine a publicată în colecție în 64. În introducere spuneam, e exact o parte de genul ăsta. Ayn Rand face referire la faptul de ce folosiți cuvântul egoism
pentru a denota o caracteristică virtuoasă, la care ea răspunde pentru același motiv pentru care ție ți-e frică să o faci. Mie îmi place că... Dă și exemple. Atunci lucrurile devin mai simple și ai punct de pornire pentru... O carte care se dorește a fi un fel de sistem de etică, deci un fel de carte de filozofie. Și se pune problema, domne, de ce un om antreprenor care are o fabrică sau un loc în care se produc multe bunuri și servicii este numit egoist pentru că își urmărește propriul interes și un hoț sau un tâlhar la drumul mare care tot așa pentru propriul interes jefuiește oameni se numește tot egoist pentru că își urmărește ambii și urmăresc propriul interes. Și trebuie să facem o diferență între cele două modalități prin care cei doi oameni își urmăresc propriul interes, deci egoismul din ei. Ei sunt văzuți la fel, asta o deranja. Uite, da, mă deranjează foarte. Ne putem gândi și la situația în care să ne gândim la Jean Valjean în Mizerabili, știi, fără o pâine și să o dea la cineva, e văzut mai bine? Sau o ia să mănânce el, nu mai ții minte? O ia să o mănânce. Pe scenariu, hai să zicem că vrea să o dea el, altcuiva, da. Știi? Sau Robin Hood, nu? Da, deci poți avea, deci dacă ăsta ură pentru altcineva, e superior unui om de afaceri care doar își urmărește interesul meschin, egoist. Cine Ayn Rand spune la un moment dat într-o cuvântare de Robin Hood că este unul dintre cele mai proaste și cum să spune, mai puțin înțelese mituri și că ea reprezintă de fapt dușmanul ei cel mai mare. A ajuns să fie că mitul Robin Hood a ajuns să fie asociat cu fură de la bogați ca să dai la săraci. Partea de lipsă de înțelegere este asta, că de fapt Robin Hood nu fura de la stat, banii pe care statul îi furase deja de la cetățeni și îi dădea înapoi. Dar nu era fur, lua de la bogați, de la funcționarime și nu știu. Nu, lua de la stat, nu de la bogați. Bogații de la stat. Păi nu, vezi, poate, da. Păi erau aceiași. Deci era șeriful din nu știu ce era. Nu mai erau bogați. Șeriful din Nottingham. Nu de la patron, știi sau de la... Tocmai asta e problema unei povești orale, că începi să uiți din detalii și uite, dacă spui bogații de la stat, devine bogați și aici te trezești cu comunisme. Yes. Pentru că nu e clară percepția asta a bogatului de la stat, că tu la stat faci bani, deci asta nu e... Există bogați cu statul, deci din relația cu statul. Sunt întreprinzători de piață, sunt întreprinzători de stat. Da. Ayn Rand pornește de la o valoare pe care o consideră axiomatică. Dom'le, omul are viață și orice valoare pe care, orice ierarhie de valori pe care o poate avea un sistem etic, filozofic, trebuie să susțină, să fie subordonat acestei valori primordiale, viața omului. Bine, aici nu știu dacă aș pleca exact și aș numi o axiomatică. Noi avem de la Rothbard, de fapt, ea pune și aici o întrebare foarte interesantă de genul... Spune așa, ce sunt alea valori și are nevoie omul de ele? Adică noi luăm foarte des ideea asta că da, cum, valori, sigur, cum să n-aibă nevoie omul, orice sistem are nevoie de etică și așa, pe dincolo și te pare de ce? Că asta nu e discutată aproape deloc, cumva absolut orice etică pe care o întâlnim în mod convențional, e fiat. Da. Vine pentru că... Pornește. Iată să fie. Există cumva o justificare, aș spune, apărută mai recent în timpurile moderne, cu utilitarismul. Nu? Maximizarea binelui pentru majoritatea cetățenilor, ceva de genul ăsta. Și acolo poți să spui că există o
o motivație, știi, de ce am avea nevoie de acea etică utilitară. Pe de altă parte, nici ei nu spun că nu ar fi, că ar fi ceva obiectiv. Să zicem că ar fi ceva subiectiv și etica utilitară. Pentru că trebuie să dai o valoare, să zicem, superioară binelui comun față de oricare alt bine. Și trebuie să spui tu, domne, e mai bine să trăiască o mie față de unul sau să mănânce bine o mie de oameni față de 14 antreprenori. Uite, ea vede bine aici problema, că dacă ne gândim la eticile astea, au fost despre sacrificiu eticile astea tradiționale. Aia nu chiar toate, uite, dacă te gândești la Grecia antică, știi, la ăla, hedonism, nu e etica sacrificiu, e să te simți cât mai bine, știi, de da, indiferent de natura plăcerii. Dar hai să zicem, nu știu, creștinismul, kantianismul, sunt despre sacrificiu și discuția e doar dacă, deci nu mai punem sub semnul îndoielii că trebuie să ne sacrificăm, acceptăm că trebuie, problema e să știm cine pentru cine. Asta face eticianul, ăla trebuie, grupul ăsta trebuie să sacrifice pentru ăla, dar îți dă detalii pe... Rembrandt contestă chiar presupoziția asta. Păi stai, de ce spun sacrificiu? Asta e o greșeală, altruismul, asta e... Da. Păi atunci când te sacrifici, adică cineva trebuie să sufere, contravine valorii ei, valorii viață. De ce trebuie cineva să sufere, știi? Asta e problema. Și se poate crea un sistem etic fără suferință. Nu, ea n-are, nu, adică nu se contrazic. N-are o problemă cu suferința în sine, ci are o problemă cu suferința pentru alții, cu suferința neasumată, neinternalizată pentru alții, suferința dictată asupra unora pentru nevoile altora. Și chiar și voluntară. Da. Deci nu doar că te sacrifică partidul, tu suferi ca să nu știi, chiar și voluntară, când tu te sacrifici, nu știu, ție nu-ți place sus și mănânci tu sus, că mănâncă și alții. Tu te sacrifici, că na, așa e gura lumii. Ca să păstrezi coeziunea societății, da, da. Sau ca să... Deci adică în numele unui ideal mai mare, în sensul ăsta, care nu este neapărat, nu, e privit ca fiind mai mare, care nu este neapărat internalizat. Deci cei care plătesc taxe pentru a avea școli și spitale, mare greșeală tot așa pentru... Nu, cei care plătesc taxe pentru a avea școli și spitale sunt doar fraieri. Lumea în general plătește taxe ca să nu fie băgată la zdup. Nu, dar nu știu dacă i-ar accepta că sunt egoiști. Spune că nu sunt egoiști, nu? Pentru că inițiezi violența, nu știu. Nu cred că ar accepta, nu? Că nu gândești pe termen lung argumentele astea clasic liberale. Dar nu știu, putem explora ce ar fi. Plus că celelalte sisteme de etice sunt subiective, după părerea ei. Când ceea ce dezvoltă aici este obiectiv, da? Cred că e ceva de genul, așa, grecii antici aveau ideea asta că pentru a-ți fi ție bine ca om, trebuie să cunoști foarte bine realitatea înconjurătoare și să te sincronizezi, da? Dacă nu știi că tu ai nevoie de apă, da? nu cunoști această realitate obiectivă, zici, ce e regula asta? Absurdă, da? Bine, trăi și fără apă. Asta e mai degrabă Aristotel, care seamănă cu Ayn Rand. Ayn Rand este... Aristotelician. Exact, încearcă o dezvoltare a filozofiei lui Aristotel. Da, și normal că, pe urmă, realitatea te lovește, da? Dacă tot continui în iraționalul ăsta, domnule, n-am nevoie de apă, eu sunt o ființă superioară sau eu vreau să mănânc doar nisip de acum încolo, mori. Da? Și acest valoarea... Sau ca să fie și mai amuzanți așa, dacă mănânci fasole. Tot așa, la un moment dat, realitatea te lovește. Exact. Uite, aici ai putea o faulta pe ea, dacă îl lași alege de ăsta, statut ăsta de anahoret, de mistic, le alege deliberat, iar trebuie să accepte, da, e o alegere... S-a purtat egoist și a urmat drumul. Aici e locul în care spuneam eu că mi se pare că la ea nu pune destul accent pe o chestie care o întâlnim foarte bine accentuată la Rothbard, și anume universalizarea principiului. Cumva
din definiția pe care o dă ea, în care urmează să intrăm în curând, poate să rezulte și interpretarea asta pe care a făcut-o Costela din aur, că dacă ăla își alege să fie un exploatator de oameni, că practic asta e ceea ce cum se traduce, ceea ce ai spus tu, dacă ăla își alege să fie un exploatator de oameni, atunci ar fi valid conform unei interpretări stricto senso a teoriei, și de asta din cauza faptului că nici ea nu a pus destul accent pe ideea că acțiunea lui trebuie să fie posibilă să rămână virtuoasă în contextul în care toți oamenii fac asta. Dacă tu vrei să te faci mistic și cheia supraviețuirii tale este exploatarea resurselor altor oameni, păi dacă toți se fac mistici, nu mai rămân oameni de exploatat. Și atunci o să muriți de foame. Adică e problema asta în care dacă tu de dai o... Pentru proprietarul de sclavi ar merge mai mult ce zici tu. Nu, Manahoret, ăla care stă în pește, nu exploatează pe nimeni. Mănâncă trei rădăcini și... Dar problema e că el își alege... Înțelesem că vrei să-l faci mistic și nu. Să predici. Acolo merge ce zici tu, că ăla-i sacrifică. Proprietarul de sclavi, ăsta nu sacrifică pe nimeni. Că se duce în pește. E treaba lui. Da, da, ok, bun. Bun, în cazul ăsta aș spune că încalcă partea a doua virtuții Rand nu produce. Omul virtuos, da, avea venit ploaia și la noi. Omul virtuos în vederea lui Rand are trei lucruri, printre care unul dintre ele este să fie producător. Chiar produce ea, să vedem. Ăsta produce care stă în peșteră? Nu. Nu produce? Nu, doar culege. Păi și el ce face acolo? Da, dar nici nu... Din punctul ăsta de vedere, noi acum îl judecăm. Nu e producție pentru alții, dar e un consum de subsistență, mănâncă cel. Nu, deci din punctul nostru de vedere libertarian, omul ăla e perfect moral. Yes. Da? Dar din punctul de vedere al eticii pe care o descrie Ayn Rand, aici nu e. Că nu produce valoare pentru alții. Că nu produce valoare, pentru el însuși. Nu-și maximizează nici viața lui. Da, își maximizează. Aia e alegerea lui. El așa își vede fericirea. Are o problemă, Rand, cu egoismul lui? Trebuie neapărat să producă, să sacrifice pentru alții? Păi ne-a trebuit să aibă asta. Adică om ca și om în definiția ei. Trebuie neapărat. Eu să zic că n-ai produs nimic și ea zice, mă faci altruist? Vrei să fiu altruist? Nu, sunt egoist. Îmi urmez drumul contemplației și... Dar ea, fiind din Rusia, ar fi trebuit să știe lucrurile astea cu anahoreții și cu misticii care stau pur și simplu undeva prin pește și... Nu, problema păi e... Păi ea ar fi avut o problemă cu ei. Cu iraționalitatea. Dar ei cunoștea, adică le știa, sigur, nu știu de ce, ea au colit... Nu, cred că mizea era critica iraționalității. Critica iraționalității, că ăștia cred în niște bazaconi și... Asta e pointul ei. Mm. Poate să-i religie o chestie nejustificată. Nu știu la producție, de ce nu... E un produs și sfaturi. După aia sfaturi la 80 de ani, când vin oamenii din altă parte, sunt sfaturi. Asta a stat el. A produs sfaturi. Produce servicii. Asta facem noi, aducem niște obiecții, știi? Nu te anticipa toate. Că asta, da, poate fi supărătoare pentru ea. Păi de ce vrei să produc pentru? Vrei să mă sacrific? Eu sunt egoist. Stau în peșteră și mă rog și... Ai ceva cu egoismul? Bun. Aș mai zice două cuvinte aici despre egoism, că de ce e etica numită, de ce e cartea numită virtutea egoismului. În introducere ea spune că tocmai avem o problemă în cuvântul egoism, este inerent încărcat negativ. De conotații negative și dacă ne uităm la definiția lui de dicționar, vedem că acolo nu scrie că ar fi nimic obiect negativ. Zice doar să îți urmezi propriile interese. Asta e definiția. Adică, observația aici e că toată lumea asta face. Își urmează propriile interese, nu poate să urmeze alte interese și mă rog
Ayn Rand ar zice că nu e rațional să urmeze alte interese. Bine, aici depinde, știi? Da, asta e obiecția la ideea de preferință revelată. Păi dacă l-am încasut și poate îi plăcea și lui în final, sau poate valorizează ce zic ăia, știi? Da, mai da. Mai mult decât... Da, e clar că are și ea un point, adică facem chestii care le facem așa, de gura lumii, deci. Da, da, prin imitație față de un model pe care l-avem în societate, da? Al avem pe Ciucă care merge la restaurante, mergem și noi, sau chestii genul ăsta, sau diverse vedete influenceri care spun niște lucruri și imităm, pur și simplu. Nu, dacă ăla alergă și la 7 dimineața, alerg și eu, pur și simplu. Nu mă gândesc prea mult, n-am acest, vreau să mă deranjez așa de tare, mă doare capul, imit. Nu cred că, scuze Alexandru, da. Cred că Andrand are o problemă când ești în conflict, ție nu-ți face sportul. Dar există presiunea asta socială și înțelegi și tu. Ești altruist atunci și te sacrifici pe tine. Și zicea care e problema, dreptate, că da. Tu ești da. Un obiect, tu nu mai ești un subiect. Da. Când erai un subiect, domnule, mie nu-mi place sportul, lasă-mă face, știi, deci nu. Așa, da. Și mai și ar mai fi și o altă chestie acolo. Care e scopul tău pe termen lung? E scopul tău pe termen lung o viață sănătoasă și ai în jurul lui și, adică, cum să spun, și pentru și viața asta sănătoasă este mijloc pentru alte scopuri pe care le ai tu pe termen lung, sau vrei să ai o viață sănătoasă, ca așa zice la știri, că e bine să ai un corp bengos la 60 de ani ca să poți să întorci capul la minore. E și asta o treabă, da. Descrie Ayn Rand. E rumegat scopul ăla, știi, internalizat. Da, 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 am înțeles, da. Știi. Descrie lumea din jurul ei de atunci, din epoca în care a trăit, oamenii erau cinici și plini de vinovăție. Cinici pentru că trăiau într-o, să zicem, cultură altruistă și nu o practicau și plini de vinovăție pentru că nu aveau curajul să o respingă. Pur și simplu. Este stângismele astea sau ce? Ori stângisme, ori legat de creștini, știi? Dom'le, nu practic creștinismul până la capăt, cum ar veni, fac păcate în accepțiunea creștină sau nu ader la perceptele creștine în viața reală. Nu știu dacă ea nefiind religioasă, nu știu dacă gândea chiar așa. Pentru ea... Creștinismul era fake. Ea fiind antireligioasă, da, mai degrabă, cred că asta cu, era fake. Cred că asta cu vinovăția o impută mai degrabă bisericii și doctrinei creștine, care în viziunea ei te prinde prin vină. Cumva tu ești o ființă căzută și asta e vina ta. Da, cumva. Așa este. Și tu trebuie să îți repari această greșeală constituentă în propriile tale gene pe parcursul vieții și asta e doctrina creștină. Mă rog, asta ar fi doctrina creștină, da? Nu, trebuie să te sacrifici. Poate natura ta e egoistă, poate n-ai da un franc. Creștinismul nu spune să o faci. Da. Adică, e adevărat că ea spune aici în carte cu subiect și predicat ceea ce ai zis tu, Gabi, că oamenii nu au curajul și de asta se simt vinovați. Și e posibil, dar cred că ea, de fapt, le acordă mult prea mult credit. Mult prea mult credit. Marea majoritate a oamenilor, din ce am apucat eu să cunosc, nu se duc de departe. Adică probabil că să recunoască că ar putea să fie, să fie și altfel, da, dar să nu o facă pentru că social peer pressure. Și așa mai departe. Nu cred că mai suntem acolo. Da, e puternic. Cum? No. E pe piedestal unde diagnește că scrie aici o carte despre etică și este nouă și numai că se uita la ceilalți. Nu, n-am înțeles. Și nu, n-am înțeles de, la, ce... de la mare înălțime de 1,57 m. Nu, n-am înțeles ce deci, a zis Barley sau care era. Hai să zicem că ai un socialist. Cum a fost
la care vrea să muncească foarte mult rusul. Acum. Sahan. Așa. Prietenul Costel. Așa. Era altruist sau era egoist? Nu, era egoist că vrea să vadă la gazeta de vină. Tot timpul zicea, dom'le, n-am muncit destul. Trebuie neapărat să mă duc și mâine, mâine în ordine 5 dimineața, mă scol la 4 dimineața să muncesc. Aveau tot timpul o chestie de genul ăsta și în loc să respingă, dom'le, e ceva anormal cu sistemul ăsta, cu cultul muncii, da? El tot timpul căra după el vina asta și îl determina să sacrifice din ce în ce mai mult. Nu avea curajul ăsta. Pentru ea, pentru Ayn Rand, așa ceva este antiviață, pur și simplu. O, un cult al muncii care îl determină pe un promul să... Depinde dacă era rezistent, era forțos. Nu e. Deci, iarăși, dacă împingi totul la nivel de principiu absolut, teoretic, ăla trebuia să munda deci, de la tine după puteri, pentru alții după nevoi, tu mai ai puteri, muncește. Nu mai ai puteri, mori. Ah, da, deci, da, n-am maxim de seama că n-ai... Adică până și moarte după putere până și Orwell a surprins chestia asta despre socialism în Ferma Animalelor, calul. Nu, dar dacă e greșită, mie mi se pare că dacă nu mai ai puteri, să zicem, era zlăbit Stahanov, el intră în categoria victimelor. Nu încercați. Tragem noi pentru. Și totuși la implementarea lui vedem că a funcționat altfel. Nu a fost altfel, aplicat da, ca la carte. Da. S-a greșit. Mă rog, mie îmi place că să ia de gât cu teoria și o ia de la niște fundamente din astea în care, contează viața. Plecând de la observația asta, avem viață. De ce contează? Că întrebarea e, ce ai nevoie? Există vreun prerechizit ca să ai valori? Uh-huh. Trebuie să fii viu. Morții nu prea au valori, nu știu dacă... Chiar la un moment dat zice că și un, mă rog, ea zice un robot de ăsta de nedistrus și care nu, cu puteri nelimitate, m-am gândit la Luceafărul, practic, nu? Deci ai așa numite entități din astea care n-au limitările omenești, atunci nu o să aibă aceleași valori omenești. Să zicem că au alte limitări, au alte valori mai încolo, la nivel cosmico, atemporal, whatever. Dar noi vorbim aici de nivelul de oameni. Și mă rog. Cred că și acolo funcționează argument cu tot afară. N-ai valori robotice dacă n-ai viața robotică. Da, exact. Cumva e interesant că funcționează principiul ăsta din economie, că raritatea îți produce valoare. Yes. Mă rog, și ce, ia animalele, zice, uite, animalele sunt, au nevoi și au tot felul de mecanisme prin care să-și bifeze nevoile alea. Când omul, pentru că poate să proceseze mai multe lucruri, nu are creier care e mai... Conștiință. Nevoi. Încă n-are conștiință, nevoi, stai că nevoi ca să poată supraviețui. Da, ca să poată să supraviețuiască. Și zice omul ca să supraviețuiască trebuie să aibă un set de valori. Cum să luăm, cum să găsim un set de valori onorabil? Și ea zice, unii au fost mistici, au zis ne vine din cer. Alții au zis, păi nu, societatea ne dă valorile. Mă rog, majoritatea hotărăște și aia ales valorile. Sau alții au zis, nu, ce îmi vine mie, ce chef am eu acum, nu, mai hedoniști? Cum zicea, whims. Nu, no, când spune whims se referă și la cheful altora. Se referă și la celelalte. Ah, ok. Pentru că toate celelalte sunt subiective. Și dacă sunt subiective, înseamnă că sunt da. Fondat pe mofturi. Mă rog, și zice cum să găsim noi chestia asta. Păi, ce se leagă cel mai sănătos rațional? Asta e o gândire rațională ce face ea. N-are un cult al raționalității, dar se apropie. Da? Zice că trebuie să fie o chestie rațională ca să o să susții că ăla e un set de valori coerent. Pentru că mulți alții au disonanțe și contradicții, incongruențe. Și zice, hai să vedem ce...
ce e o valoare? Păi uite, o acțiune pentru un lucru pe care... Cum vedem că un lucru are o valoare? Un om acționează ca să se întâmple sau ca să aibă ceva ce vrea. Și asta sună foarte economic față de toate lucrurile pe care le-am discutat în alte dăți. Sună de asemenea și foarte vag. Bine, dar... sunt și nisipuri mișcătoare. Deci care era paradigma? Scopurile sunt subiective. Asta îl deranja și fără răzbat. Scopurile sunt subiective. Ce scop am? Nu știu, aleg subiectiv. Iar raționalitatea nu intervenea decât la relația între mijloace și scopuri. Atunci deveneam rațional. Ori ce se întreabă ei și el și Rand? Mă, dar scopul ăla nu fi și el rațional? Hai să vedem. Chiar așa, la aleg. Deci, asta filozofilor, asta cine a zis? Parcă rațiunea e clava pasiunilor. Nu, pasiunile dau scopul și după aia vine rațiunea. Poate mijloace pe acolo. Vorba aia, raționalizează. Să fie bine, vreau să fie bine, am fixat scopul și după aia apar mijloace. Pe cum să fie bine? Nu știu, proprietate privată, fără... utilitarisme, da, chestii. Da, cu părerea, știi? Da, aici... ce zicea? Nu, și scopurile sunt raționale. Hai să vedem cum... Aici depinde foarte mult de felul în care definim noi raționalitatea. Adică dacă folosim definiția de la Mises, alocare de mijloc la un scop, atunci scopurile în sine pot fi raționale doar dacă reprezintă mijloace pentru alte scopuri. Dar ai o problemă unei regresii infinite, că scopul inițial, că scopul final, fundamental, sau depinde unde privești, ori la cel mai de sus, ori la cel mai de jos. Primul din coadă sau ultimul din coadă. Deci, chit că-l vezi sau nu-l vezi. Nu poate fi rațional pentru că trebuie să se termine la el. Și atunci nu, el nu poate să reprezintă mijloc. Primul, primul e dedus. Ok, primul. Na. Și pe definiția miziană n-ar ajunge, că Mises tot așa rațional. E utilitarist, păi am scopul ăsta, ok, căută mijloc. De a zice, dar de ce? Hai să reflectăm asupra scopurilor. De ce am ales scopul ăsta? Și ea încearcă, na, ca și Rothbard, sau Rothbard ca și ea, să lege de ceva mai dronc. Și ce e? Uite, viața asta e. Da, viața. Elementul la obiectiv. Dom'le, hai să nu mergem pe capricii tot timpul pe ce visăm noat. Hai să legăm de ceva dronc. Mie mi se pare că, mă rog, nu forțează, dar se apropie. Ea vrea să derive un ce trebuie din ce este. Și ca să nu avem contradicții, eu mi-am formulat-o în felul ăsta, în care alegerea omului rămâne, este crucială, este parte fundamentală în orice fel de gândire coerentă vrem să avem, alegerea omului este crucială. Nu chiar și pentru conștiință, zice ea. Cum știm că avem conștiință umană? Păi alege. Mă rog, ca să alegi, tu poți să alegi bine sau rău, dar după aia dacă vrei, să zicem că alegi bine, binele, atunci lucrurile care sunt te informează cam ce să faci. Da? Nu trebuie nimic. Dar trebuie după ce ai hotărât. Însă că nu e subiectiv. E ceva fix în realitate care tu nu zici, a, vreau să mă simt bine și pac, e niște o treabă. Nu, e ceva care arată că nu merge. Bine, dacă rațional, ascultăm logic. Pe John Galterow din Revolta lui Atlas, care reprezintă pentru ea idealul omului obiectivist, vorba aia, a scris 15 ani la cartea aia, deci putem spune că s-a gândit destul de mult la ce a pus acolo. Zici, el spune așa, că există doar o alternativă fundamentală în ceea ce privește universul ăsta, existența sau non-existența, și această alternativă este pusă în fața unei singure clase de entități, acelea care sunt în viață. Organismele vii. Doar organismele vii au de ales între existență și inexistență, pentru că materia în sine există oricum, ea doar își transformă forma, dar viața care există într-un organism viu poate să dispară. Și atunci de la asta pleacă ea, la faptul că organismele vii e ceea ce cam ce ar fi bine pentru ele este ceea ce le prezervă existența, le continuă existența, și ce ar fi rău pentru ele este ceea ce le
termină existența. Mă rog, și asta, și asta numește ea, pentru ea asta este o etică, setul ăsta de valori care susțin viața și pentru ea nu sunt decât astea derivate rațional în obiectiv și pentru ea asta este o etică. Bun. Și trece la trece la o parcurgere a, a organismelor vii, da, pleacă de la plante. Ce susține viața plantă? Păi ce găsesc acolo în pământ, niște soare, chestii de genul ăsta. Au practic o alegere plantele de făcut? Nu prea. Doar vegetează. Nu. Nu aleg, doar vegetează. Trece la animale. Păi animalele, uite, se mai mișcă, unele sprad pentru altele, sunt ok, deci e o chestie deja începe să fie mai complexă, dar iarăși putem să discutăm, au animalele vreo alegere de făcut? Pot ele să aleagă, de exemplu, să trăiască precum plantele, zice ea. Pot să aleagă acest lucru, dar o să moară de foame. Că dacă doar stai într-un loc și aștepți să-ți intre în picioare nutrienții din sol, it's not gonna happen. Dar la animale zice că e chestia automată și mai la oameni poți să aleagă să devină plante. Bine, și românii au plecat în străinătate, știi? Da, bun, și ajunge la oameni. Da. Vrei spray tu? Nu. Nu, ok. Bun, și ajunge la oameni și la oameni spune așa, că omul în sine trebuie să își, spre deosebire de celelalte animale unde există automatismele astea și instinctul respectiv, omul în sine nu are instincte. Asta e o chestie pe care o am întâlnit-o, mi se pare, și la Rothbard în Etica Libertății 20-30 de ani mai târziu. Da? Mă rog, ești foarte categorici când scriu chestiile astea, zic că omul nu are instincte. Mă rog. Are niște instincte. Come on. Dar mare parte din ce are nevoie el pentru viața umană, da, sunt învățate, sculturale. Nu, că nu e doar instinct asta. E, că da, da, este. Exact. Ce faptul, te referi la faptul că instinctul e să sugă, nu? Sau că să, da, bagi, să bagi în gură, ăla nu e un instinct, că o copilul mic nu bagă în gură pentru că e foame, ci bagă în gură pentru că gura lui este cel mai... Exact, este cel mai dezvoltat organ al de simțuri, senzorial, așa, la vremea respectivă, da, la vârsta respectivă și practic el nu poate să, deci el prinde mai multe informații când bagă un obiect în gură decât atunci când îl pipăie. Da, e adevărat. La vremea aia. Aici poți să intri într-o chestie de aia și restul animale, toate instinctele n-or fi funcționând tot așa pe nu știu ce senzori mai puternici. Mă rog, asta e o chestie tehnică, nu ne interesează. Trecem peste. Da, e o discuție cât... Uite, de exemplu, hai să dăm așa. Deci avem omul care are instinctele astea născute, da? Instincte de genul să te sperii când vine ceva spre tine. Și tu nu te-ai speriat, asta e prea multă încredere. E uman, adică știe că n-are cum valise. Și nu spluchesc că distanța, raza de acțiune. Și să sugă țâță. Da, ăsta e cel de-al doilea instinct. Dacă nu merg copiii la școală, nu putem ilustra asta. Așa, da. Și să zicem că ar mai fi un alt instinct să învețe să meargă. Biped. Gândesc că ea poate să exagereze, vrea să sublinieze asta, învață mai. Da, nu, da, da. Ceea ce vreau eu să spun este că între toate instinctele astea, copilul e în stare să moară de sete. Deci nu are instinctul de a bea apă, pe care animalele îl au. Ce plânge, dar nu caută apă, da. Nu, dar nu, dar nu are, adică îi pui apă în față. Și nu știe că aia îl, știi, nu are instinctul ca să dea stinge setea. Wow. E interesant. E chiar interesant dacă te gândești că animalele au instinct. Noi semănăm mult cu animalele, totuși ajuns să diferim așa mult. Aia a fost sirena de Roe Alert. Asta e, să mai întâmple. Acum deci, ne simțim în siguranță. Da, acum suntem alertați toți. Capacitați. Nu o să mai murim de sete, probabil de asta să speriase Roe Alert-ul, că a auzit că oamenii sunt capabili să moară de sete. Dacă
funcțiile vegetative pe care le consideră valori pentru plante, mențin existența unei plante, nu sunt suficiente pentru un animal, la fel nici pentru om, valorile ce mențin viața unui animal nu sunt suficiente. Și pentru om este nevoie de niște valori conceptuale pe care trebuie să le învețe. Le învețe, da, să le obțină prin cunoaștere. Și de-abia atunci el poate să supraviețuiască ca un om. Ea spune man qua man. Mm-hmm. Este omul deci, ca deci nu, om. Da, trebuie neapărat face distinția între un om care se comportă, să zicem, ca un animal cu chestii primitive și omul cum și îl imaginează ea că ar trebui să fie un om rațional. Eu trag de ideea asta mai departe, că zice, toate lucrurile sunt învățate și omul are nevoie de conștiință ca să supraviețuiască. Conștiința asta umană, de nivel complex, în care identifică entități abstracte, complexe și eventual abstracte și eventual abstracte din cauza că sunt în timp. Conceptualizarea pur și simplu. Și asta mie mi se pare foarte interesant, că dacă toate lucrurile sunt învățate, atunci poate că și conștiința se învață. Se programează un modul. Știi că mai ai oameni aia care zic, domnule, omul se naște și el are conștiință, doar că nu e trezită, nu e nu știu ce. De conform lui Ayn Rand, este tabula rasa. Da. Bine, aici ea are vederea, care, viziunea care era predominantă la vremea respectivă asupra nou-născuților. Dar nici astăzi nu se știe cu adevărat, adică cu toate scanările de creier. Astăzi s-a mai împins înaupoi asupra tabula rasa. Adică s-a mai împins, da. Dacă nu chiar a avansat bine tabula rasa. Devansat, vrei să spun. Avansat. În ce sens? Avansat, devansat era pe vremea aia. În sensul că oamenii acceptă că ai chestii născute. Da, e devansat, a dat înapoi asta. A dat teoria. Dar mă rog, dacă tot trebuie să acceptăm că oamenii învață foarte multe lucruri în viață ca să funcționeze și rămâne, mă rog, ca teorie că conștiința ar fi un modul învățat. Mă rog, asta e cu tot alt subiect. Bine, sunt unele, ok, aici da, putem contrazice, sunt unele predilecții născute, discuții de epigenetică și așa mai departe, în sensul în care ai anumite predispoziții, dar ele se activează genetic, sunt gene care se activează doar după ce te-ai născut în contextul în care crești. Ele nu-i în firmă. Da. Uite Pinker e cu aia, cu The Blank Slate, polemizează cu constructiviștii, să le zicem, alora care cred că omul e infinit maleabil. Ok, chiar indiferent de ce poziție adoptăm, aia a ideilor născute și aia că minți goale, știi? Bă, tot poate spune, dar așa e omul făcut. Așa, da, tot rămâne diferit. Interesant e asta că totuși... Orică aia tot e... De nivel complex. Exact, e totuși indiferent la teoria pe care o spune ea aici. Da, asta e, mi se pare interesant. Mă rog, mie mi se pare foarte haios că dacă plantele și animalele nu prea au de ales, în momentul în care ai un nivel mai mare de complexitate pe care îl vezi, conștiința îți deschide niște dimensiuni, atunci dimensiunile alea fiind, mă rog, vaste, până ai atinge limitele lor, atunci chiar ai de ales cum populezi dimensiunile alea. Și asta e crucial la om, că poate să aleagă conștiința, este alegerea și invers. Alegerea, faptul că alegi, este conștiința. De unde împing instantaneu? Că dacă delegi la vot, delegi conștiința. Nu prea alegi. Asta e... Ai conștiință, doar că nu prea o folosești.
Eu aș mai avea, scuze, vă pregătesc mai ziua, aș mai avea ceva de zis în contextul ăsta, ar fi interesant de privit și apariția filozofiei, nu? Și apariția filozofiei astea randiene în contextul istoric. Deci ea, aici a ce se supără. Dacă stăm să ne uităm, toate eticile predominant proclamă că este bine pentru individ să se sacrifice în interes, într-un interes mai mare, în interesul societății, în interesul și stăteam și mă gândeam la cursul lui Peterson, Maps of Meaning, în care el ajunge tot așa la o concluzie similară că ideea de sacrificiu este cumva integrată în absolut toate eticile pământului, dar e cumva integrată și în interiorul omului și nici ea nu-și dă seama din punctul ăsta de vedere că sacrificiul în sine e integrat și în etica ei. Atunci când tu planifici pe termen lung, cu siguranță îți faci niște sacrificii pe termen scurt ca să, deci de exemplu, sacrifici consum. Din punct de vedere ai zis bine, îți faci, dar da, tot da. Sunt sacrificii. Da, da, dar toți sunt sacrificii, dar asta zic nu că... Nu în sensul ei. Nu în sensul ei, da. Pentru că, pentru că tu le-ai ales. Știu că tu le-ai... Ele sunt sacrificii, dar dacă așa zic neamurile și nu știu ce știu, sau... Nu, știu ce spui, dar tu, practic, ce înseamnă, nu știu, intrăm... În sensul ei, grandian nu e sacrificii. Nu e. Am înțeles, dar în sens normal, economic este. Sacrifici consumul pe termen scurt ca să ai un alt consum pe termen lung. Da? Bun. Ideea este că nu știu în ce măsură, pe de o parte, ideea asta de sacrificiu a fost pervertită în interesul comunității, pentru că nu e așa, e un mod foarte bun de a controla oamenii, spunându-i că trebuie să te sacrifici ca să trăiască regele cel mare. Da, pe de o parte, și după ce regele cel mare a fost împușcat de Napoleon cel mic și atunci te sacrifici pentru Republică, la Republică, da? Cumva aceeași și s-a mutat obiectul pentru care tu... Săracii, acum ce sunt? Săracii, da. Generațiile viitoare, cam aștia sunt competitivi. Da. Minoritățile etnice, minoritățile sexuale. Cei care au fost persecutați. Acum da. Sunt. Iar și minoritățile politice sunt persecutate. Să nu uităm. Și acum, din punct de vedere din punct de vedere evoluționar... Nu, eu zic că sunt atât de puțin. Da, nu sunt persecutate. Da. Cred că ar fi așa când încep să devină... Dacă mai scot cap puțin, da. Din punct de vedere evoluționar, ideea asta are sens. Însă, deci, într-un context evoluționar, e normal ca individul să fie, ca interesele individului să fie sacrificate pentru interesele speciei sau familiei sau gintei sau tribului sau grupului, pentru că, și chestia asta o observăm istoric uitându-ne înapoi, de ce? Pentru că este mai important să fie prezervat tribul, continuitatea tribului, decât continuitatea unui individ din trib. Da? Doar în clipa în care dispare presiunea evoluționară la nivel de trib, societate, organizare supraindividuală, organizare socială, doar în clipa în care dispare, în clipa în care ne-am lămurit că nu mai poate să vină o foamete care să ne termine pe toți. Da? Basically, cam când au început să fie recunoscute drepturile de proprietate și să înceapă revoluția industrială, doar din clipa aia apare discuția despre drepturile individului, rolul individului, apare nevoia unei etici individualiste. Și după încercări în care s-au încercat, cum să spun, refuzul unei apariții a acestei etici, pe de o parte din utilitarist. Da? Care utilitar... Bine, și cu cine vorbești aici? Un marxist crede că neoliberalismul a măturat, a șters pe jos cu tot ce s-a putut. Acu trăim în... Mă rog, ideea este că de-abia de atunci încep, de-abia din
de pe la 1800, târziu 1900, începe lumea să se preocupe cu o etică cu adevărat bazată, cu adevărat pentru individ, în care, deci, dacă individul era doar un instrument, doar un scop, că și ea spune, în etica obiectivă, da, un mijloc, scuze, în etica obiectivistă, individul e un scop în sine. Pe când în toate celelalte etici, individul este un mijloc. Este un mijloc de supraviețuire a grupului, a tribului, a societății. Bine, mai chestii prin Iisus, nu mai e niciun deu, nici elin în care individul bate neamurile, să zicem. Cred că mai găsești. Da, dar cum a fost aplicată? Predominant. Nu, noi vorbim de așa și comunism. A fost sau nu a fost? Adică ce încerc să spun este că ideile alea poate erau cu mult înaintea vremurilor lor, trebuia mai întâi să se creeze o stare în care nu murim de foame. Sunt cu atât mai adevărate că au fost descoperite cu atâta timp în urmă, dar nu puteau fi implementate din cauza presiunii evolutive care exista la nivel încă de triburi, societăți și așa mai departe. Da? Eu aș formula un pic chestia asta în ideea în care din cauza presiunilor oamenii n-au apucat să încerce și să vadă valorile astea. Mie mi se pare că ele, mă rog, pe dedesubt au existat mereu. Valoarea individului a existat mereu. Și în povești arhetipale ai, mă rog, văd frumos, care el hotăra să se jertfească și să bată cu niște balauri. Chiar așa? Sau era? Nu, da, nu-l trimiteau. Avea elemente de predestinare. Din punctul ăsta de vedere... Zicea, dacă vrei să câștigi... Acum depinde, ai dreptate. Ai dreptate. La apărăția și... Acum da. Depinde aia cu elementele de predestinare, depinde din ce epocă făcea parte, da. Și dacă vrea să nu supere foarte mult biserica, atunci îi băga că e predestinat, că e ales, că e nu știu ce de la naștere și așa mai departe. Că nu poți să te sau să superi ordinea socială, nu poți să spui, domne, fiecare dintre voi are puterea asta, nu trebuie doar să aleagă. Că eu împăratul roșu era legitim, știi, adică. Stai, ăla roșu. Era ăla cu fetele? Da. Oricare. Oricare. A, nu oricare, că da, zici că dacă era... Dar oricum agresiunea era între regate, știi, era la nivel individual. De ce am vrut să punctez chestia asta? Din cauza că mi se pare că valoarea individului a existat, nu s-a văzut și odată ce va fi văzută de toată lumea, o să... rămână. Chiar dacă ai avea perioade complet nefaste de acum încolo în omenire, faptul că ar apărea foamete, mi se pare că nu poți să mai uiți că doar individul e... Nu. Zice repede să vă uita. Nu. Eu înțeleg că... E o nevoie evoluționară, nu scap de ea. Eu înțeleg că practica bate filmul, dar odată ce ai văzut 1 plus 1 fac 2, poți să te mai faci că e altceva după aia. Poți să te faci, dar nu o să mai aibă dreptate. Nu, mă rog. N-ai văzut că 1 plus 1 fac 2. Poți să explic că la nu, că era foamete, că nu știu ce, știi. Da, era da, luna, da. Nu știu cum. Nu, în realitate, exact. Aveți dreptate. Voi, în realitate, o să se întâmple tot felul de ciudățenii. Dar dreptatea, odată ce ai văzut-o... N-ai văzut, asta e discuția. Tu n-ai văzut. Dreptate. Eu am văzut. Pentru tine România e săracă, nu știu, ne iau ungurii, nu știu, sau ai alte variabile care... Da, ok. Că... A, dar și ce răspunsul ăla, că acum e diferit. Da, corect. Hai. Să revenim puțin la modul în care Ayn Rand discută formarea, să zicem, omului ca om. Deci, atunci când pentru om nu este în mod automat evident că atunci când are senzația de foame, cum să-și obțină hrana, da? Ok, are senzația de foame, dar nu știe că trebuie să se ducă la Mega Image să-și cumpere XYZ.
Pentru asta trebuie să își folosească rațiunea. Da, trebuie să învețe anumite deprinderi în societate, trebuie să integreze toate astea în conștiință. Și toate acestea se fac prin efort, printr-un proces numit gândire. Printr-un efort deliberat, gândirea cu scop. Plus că dacă îți folosește rațiunea, se duce la Lidl, nu la Mega. Mă rog, este că spre deosebire de animal, da, omul depinde care-i țintă. Pentru el, rațiunea este un alta de bază pentru supraviețuire. Da? Și de-aia rațiunea pentru Ayn Rand este, să zicem, caracteristica ultimă prin care poate să își construiască sistemul de valori și etica pe care și-o propune în cartea asta. Pentru că ce înseamnă, de fapt? Înseamnă că trebuie să își producă fructele propriei vieți, nu? Da. Asta e. Că noi ne ducem acum la Mega Image și cumpărăm mâncare gata făcută câteodată, da, de acolo, asta e una, dar tu trebuie să fii produs banii care te duci să cumperi. Să fii înțeles faptul că foamea e un fenomen care se întâmplă cu o recurență dacă tu nu ți-o ostoiești din timp în timp, da? Și să înțelegi că pentru asta, că asta o se întâmple mereu, apropo de socialiștii care spun dreptul la o viață decentă și nu știu ce, și cum că nu ești liber dacă ești lăsat să mori de foame. Bă, da, dar cum să spun, tu trebuie să înțelegi faptul că o să-ți fie foame. Că dacă nu mănânci, mori. Asta e limita condiției umane, da? Și după aia ai opțiunea, ca, înțelegând chestiile astea, să faci în așa fel încât să aranjezi, să ai destulă mâncare cât să nu mori. Socialiștii vor libertate fără responsabilitate. Asta e cheia la ei. Nu, din punct de vedere, da. Socialiștii nici măcar nu știu ce vor, că vor o iraționalitate. Scuze, Gabi. Da. E bine că mai zis, e iraționalitate și din punct de vedere a lui Ayn Rand, socialiștii nu sunt oameni, oameni, da? Pentru că ei nu sunt self-sufficient. Ei depind de ceea ce produc ceilalți. Da? Atunci când ei, să zicem, ceilalți dispar, cei care produc lucruri pe lumea asta dispar, bunuri și servicii, ei sunt, pe cine mai taxăm, de unde mai luăm bani, de unde ne mai asigurăm? Asta, viziunea asta, ne-am mai întâlnit cu ea chiar recent, la cheltuielile statului. În care și Rothbard spune acolo, domne, statul, țineți minte că nu produce nimic. Trebuie să ia de la niște producători. Da, da. Dar începem să ne apropiem de, să zicem, latura libertariană. Adică ea nu și-a zis niciodată, nu? Nu. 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 Vrea să-și diferențieze, cred că erau și rivalități de-astea. Intelectuale. Nu, acum. Deci, ea aici dezvoltă un sistem filozofic etic, da? Și după aceea, filozofia politică este o implementare, da? O derivare a sistemului etic ajunge la capitalism. Da? Mai încolo, la sfârșitul capitolului întâi. Unde acolo sună exact ca în cărțile libertarine. Ordinea proprietății private și așa mai departe. Da. Schimburile, producerea de valoare. Da, hai până ajungem acolo să trecem rapid prin ce sunt virtuțile și... Yes. Ok. Ea spune așa, că omul, deci etica obiectivistă are ca standard viața omului și fiecare om, standardul lui de viață ar trebui să reprezinte scopul fiecărui om. Și diferența între standard și scop în contextul ăsta este că standardul e principiu abstract care e folosit ca unitate de măsură pentru toți ceilalți. Zice așa, că există trei valori marșilate, așa, spuneam că exemplu de mai devreme era așa, ce aia o valoare, ceva ce vrei să obții sau să păstrezi,
cum o obții și o păstrezi, făcând o acțiune, acțiunea aia ea o numește virtute. E iarăși destul de vag, dar astea sunt definițiile cu care jucăm. Ok. Și ea spune așa, că din punct de vedere al eticii obiectiviste, sunt trei valori mari și late, și anume rațiunea, scopul și self-esteem. Mă întâlnesc asta. Respectul de sine. Da, rațiunea, scopul și respectul de sine, iar virtuțile care le corespund sunt raționalitatea, productivitatea și mândria. De ce productivitatea? Pentru că, așa cum am zis mai devreme, omul trebuie să producă. Trebuie să producă ca să trăiască. De exemplu, revenind la exemplu dat de Costel mai devreme cu călugării aia... Să producă ca să nu ghia de la alții. Cu călugării aia, dacă acei călugări nu găsesc destule de mâncare în pădure pe lângă așa, nu mai trăiesc. Au pun mâna și sau trebuie să întindă mâna să trăiască din fructele altor oameni, din roadele altor oameni. Da? Bun, raționalitatea înseamnă acceptarea faptului că rațiunea este singura sursă de cunoaștere. Aici intră un pic prin epistemologie și zice, domne, care ar fi epistemologia corectă? Păi, ai o realitate obiectivă cu care te întâlnești, o percepi prin simțuri, da? Ai niște legi ale logicii, inducție-deducție, fuși cu cercul, joacă-te mai departe. Asta e tot ce poți să treci sub capitolul cum să cunoști lucruri. Fără intervenții divine, fără revelații, fără povești de genul că așa cred eu. Chiar mi se pare că de ună zi văzusem tot așa un citat de-al ei de pe Facebook. Zicea ceva de genul, e mai bine să faci o greșeală gândindu-te tu de capul tău, decât să accepti 10 adevăruri pe negândite, 10 adevăruri on faith, luate pe credință. Pentru că pe prima ai o șansă să o corectezi, pe celelalte nu. Da, că nu o să înțelegi ce s-a întâmplat, cum funcționează. Și nu o să poți să le corectezi. Trebuie să e le ca la calculatori. Yes. Se strică ceva, nu știu ce. Și... Cerci, îl restartezi. Poate vezi că merge. Bă, ce s-a întâmplat? De unde? De fapt, nu știi. Dacă se întâmplă doar și se întâmplă când ești în live. Aia a fost înțelepciunea. Dai restart și merge. Și mă rog, mai lucrează aici în interiorul. Bun, aici aș face o scurt paranteză pentru a adresa ideea că nu există o realitate obiectivă, pe care e foarte populară în filozofie și pe care ea o calcă în picioare, adică nu vrea să audă de ea. Argumentul cel mai bun pentru existența unei realități obiective este că și noi și chinezii avem pisici și avem cuvinte diferite pentru același lucru. Dacă realitatea ar fi subiectivă, omul inventează limbajul ca să se refere la ceea ce vede, dar realitatea e subiectivă. Răspunem că există un originator al limbajului, să zicem că ăla învață pe ceilalți. Da, eu învăț pe aia. Așa, în tribul nostru, uite, spunem așa la pisică și ok, așa mai departe. Da, bun. Dar... pentru că știm deja că există mai multe limbaje pe pământ, înseamnă că procesul ăsta s-a petrecut în diferite locuri pe pământ cu diferite sunete, da? Și diferite reguli de limbaj și așa mai departe. Ok, bun. Teoretic, într-o realitate subiectivă, ne-ar fi imposibil să ne înțelegem. Pentru că nu există nimic care să ne unească percepțiile. Eu cred că referința asta la realitate obiectivă se referă la percepția personală a fiecăruia și înțelegerea, nu? Nu. Ai tradițional.
Nu, în perspectiva relativ. Și asta e și răspunsul realist la relativism. Uite, există chestii comune. Sau uite, când vorbim de filozofia științei, Einstein nu e atât de diferit de Newton, e o continuitate acolo. Corect. Poziția relativistă e să spună, păi uite, Vali s-a dus într-un trib, a fost un iepure, i-a zis nu știu cum, da, dacă a interpretat. Se insistă pe nu atât dificultatea traducerii, imposibilitatea traducerii. Contraexemplu, poate fi că te înțelegi cu ea până la urmă, știi? Deci, n-ai cum, eu nu știu cum. Că există asta nivelul ăsta de relativism. Ca să te poți înțelege cu ei, trebuie să ai un fundament comun. Nu doar sentimentele sunt fluide, nu, realitatea curge, știi? Deci, azi suntem creștini, pac, s-a modificat lumea, știi? Sunt devenim atei, iar pac. Da. Oh my God, no. Bine, cealaltă idee este, pentru că există logică, logica în sine n-ar putea să existe, dacă materia în sine nu ar fi în stare constantă. Materia perceptibilă cu ochii liber nu ar fi în stare constantă. Deci dacă paharul ăsta nu s-a transformat, dacă el s-a transformat în lichid, n-ar fi pahar, nu avea conceptul de pahar, nu avea conceptul de logică. Cele două stări ale naturii la care făcea referință John Galt mai devreme, da, existență și inexistență, ele există conceptual doar pentru că materia în sine își păstrează starea. Că dacă materia ar fluctua, noi n-am mai putea să avem logică și nimic. Din toată construcția asta piramidală a conceptelor umane, dacă materia ar fi fluctuantă... Ar putea să nu existe nici viață, dacă nu e permanent. Ei, și asta e o poziție, știi că ești. Scepticul are dreptate că ai tot timpul simulat la simulări și nu ești. Iar relativismul pe asta insistă, știi, pe spărtura asta între, uite, Vali zice, nu, că avem materia, nu, ce, că primitiv zoită nu vede nicio materie, vede un șarpe care... Ia zic, Costel, care era filozof antic care spunea că nu putem ști nimic? Gorgias sunt Platon. Așa. Deci nu există nimic, dacă există, nu poate fi cunoscut, dacă ar putea fi cunoscut, nu poate fi comunicat. Și e conceptul ăla că eu când văd un pahar, îi spun albastru, acel pahar e albastru. Îi spun culoarea asta, albastru, lui Vali. Vali, de fapt, în mintea lui, are o altă reprezentare a albastrului și a paharului. Sau vorbește, nu știu, uite, relativismul lui Quine. Vali se gândea că ăla e sufletul universului, deci există o incomensurabilitate, știi? A limbajelor, știi? Tu te gândești la un pahar, pentru că în tribul tău așa ai fost aculturalizat, nu știu ce. Vali, vede ciște, te doare capul de ce vede pe acolo. Sufletul universului, apa, se referă doar la apa, sau la jumate de în sus. Ok. Deci imposibilitatea nu doar niște diferențe din astea. Nu, fundamentale, nu se înțeleg, știi, suntem lumi diferite, știi. Haideți, domne, nu vedeți cum ne înțelegem. Nu e chiar așa, știi, deci, ne înțelegem, știi, oameni suntem, știi. Da, contraexemplu, adică principiul final ar fi ăsta că e adevărat că nu putem cunoaște nimic dacă prin cunoaștere ne referim la cunoaștere 100%. Pentru că, așa cum am zis inițial, noi avem doar percepțiile pentru a prinde realitatea exterioară. Pe de altă parte, însă, de aia e că nu avem nevoie de cunoaștere 100% ca să ne putem înțelege. Da, asta e concesc deja destul de mult. Pentru că asta e și perspectiva postmodernului, să zicem, utilitarist contemporan. N-avem decât instrumente, știi? Teoria relativității e un instrument care prezice mai bine. Nu. Avem, o realiștii zic, nu, teoria relativității e o oglindă, așa e lumea făcută. Păi, nu, eu asta... Sau dacă e falsă, alta mai bună va fi o oglindă. Eu asta... ok, și tu spui, nu, e o oglindă incompletă, vrei să spui, din punctul... Da, eu asta e poziția aia, poate nu știm, descoperim mai încolo, nu știu, vedem. În timp ce relativistul zice, nu, niciuna nu reflectă. Sunt niște instrumente să ne descurcăm pe aici. Bun. În interiorul acestei raționalități, Einstein mai dă niște virtuți, mai face apel la niște virtuți, și anume spune așa că
trebuie ca o persoană să își accepte responsabilitatea de a-și forma propriile judecăți și de a își duce viața după munca propriei minți, asta ar fi virtutea independenței, înseamnă că cineva nu trebuie niciodată să-și sacrifice propriile convingeri pentru opiniile sau dorințele altora, care este virtutea integrității, și că cineva nu ar trebui niciodată să încerci să falsifice realitatea în orice fel, și asta ar fi virtutea onestității. Până acum sună bine, nu? Integritate, ce era? Independență și onestitate. La onestitate nu prea sunt. Și mai avem la onestitate ce dreptatea. Și mai avem una, revenim imediat la onestitate, și mai avem una care spune că o persoană nu ar trebui să caute sau să dea ceea ce să, lucrurile demeritate altora, fie ele în material sau în spirit. Și asta ar fi virtutea justiției. Zic cu onestitate. Da, la onestitate se spunea, pot să repet exact cuvintele, că o persoană să nu falsifice realitatea. Nu ar trebui să începe să, nu ar trebui să încerce să, să falsifice realitatea sub orice formă. Aici mă leg de... Imediat mi-a sărit în ochi chestia asta cu falsificarea realității. Poate la creștini, dar și de ce, că eu la romantici. Fac, nimic, scuze. Continuă. Odată la creștini, nu, dar și da, la... Și la... Lucian Blaga la... Corona de... Corona de minunea lui. Corona de minunea lui. Sau corona, cum e? Ideea este așa, atunci când, deci în momentul în care tu afli despre Lună, că este la distanța 380 ceva de mii de kilometri, e un satelit al Pământului, că e, sunt niște bolovani cu compoziție magneziu, nu știu ce, așa, distrugi o cunoaștere plină de poezie a Lunii, înțelegi? Deci nu vreau să văd Luna, să știu că este un satelit al Pământului și că da, ea chiar e o cunoaștere. Peste 24 de ore se apare în, zicem, lună plină sau semilună sau nu știu cum. Da? Eu vreau să văd acolo că e prințesa războinică ceva. Da? Da? Dacă tăinuitoarea îndrăgostiților noaptea când se întâlnesc ăștia, etică, etică, lucruri de genul ăsta. Mhm. Sau despre cum văd creștinii, de exemplu. Eu mă uit la Vali. Da? Eu nu văd o realitate. E un om rațional și așa mai departe. Face podcasturi. Da? Eu creștinul vede. Se pare rațional. Vede cu totul altceva, știu, un creștin. E fiul lui Dumnezeu, e un zeu, da? O să ajungă peste îngeri când, după ce moare, chestii de genul ăsta. Deci, ciudat, nu asta mi-au spus mie creștinii când au avut discuții. Da. E. Dar nu neapărat despre... Nu trebuie să fie limitată. Totdeauna omul are o tendință a lui de a falsifica, de a reprezenta într-un mod plăcut, să zicem, o realitate. Care e o problemă? Ba da. Ea e să nu iei drept descriere de științifică. Nu, ea are o problemă mare cu asta și spune că, într-adevăr, că genul ăla de cunoaștere, cuvântul pe care l-a folosit Gabi, nu l-ar folosi în sensul ăsta, este o cunoaștere, este o mistificare. Mistificare, da. Da. El, Jean Blaga, pe lângă poezia aia, a scris și un... un tratat mare despre... cele două modalități de a cunoaște realitatea, da? Nostalea cunoaștere, asta e. Dar nu că chiar avea o problemă să deliberat, tu știi, nu știu, scrii un SF despre Lună, nu știu ce și... Da, da. Nu crezi că... Sper că Ayn Rand, dacă tot o mistifici realitatea, da? Să zicem, toți băieții de 20 de ani încep să vadă fetele de 19 ani ca fiind prințese, muze, tot felul de chestii din astea, duc societatea umană spre pierzanie, spre niște lucruri care mai târziu o să-i rănească și nu o să, zicem, împlinească om va om. Pentru că nu e, răspunsul este pentru că nu e evident că utilitatea acestor mistificări
este limitată încă de la început. Adică faptul este că Luna în sine, așa, ea ca satelit al Pământului și așa mai departe, poate să joace rolul. Ai o raportare poate la... Poate să joace rolul în anumite povești de gardian al îndrăgostiților și ce altceva ai mai spus tu, da. Dar din perspectiva ca Lună, nu dintr-o perspectivă neapărat, cum îi spune... Aia când dai caracteristici umane obiectelor. Antropomorfizare. Nu neapărat dintr-o perspectivă antropomorfizată, că de fapt și noi ne plângem foarte des, da, de faptul că oamenii tind să mistifice prin antropomorfizare tot felul de concepte care nu și-au rostul. Societatea dintr-o dată are voințe, are dorințe, opinii, își exprimă chestii Și duce la... și e același lucru și duce la persoană respectivă. Partea estetică, dar să nu iei de de exact. Bune. Bune. Și un exemplu care duce chiar la ceea ce spune Ayn Rand, dom'le, terminarea vieții, deci la inexistență. Gândește la câtă încărcătură dădeau îndrăgostiții prin secolul 18-17. Inclusiv matematician Abel a murit așa la vârstă fragedă. Deci așa de tare, așa de, să zicem, la superlativ vedeau iubita, încât se duelau dacă cineva spunea cea mai mică ofensă. Da? Vai, n-ai spus că e foarte frumoasă, tu doar frumoasă? Mâine ne împușcăm să vedem cine are dreptate. Eu care spun că e foarte frumoasă sau tu care ai spus doar frumoasă? Da. S-au făcut și greșeli. Leibniz era profesorul lui Abel, ăla cu matrice. Și a blestemat-o pe aia, pe fata aia. A murit mare matematician. Nu știu, poate era în dar, nu știu. Poate are efect, deci pur și simplu. Păi da, dar de unde duelul e rău, știi? Poate ți-ar fi acceptat, poate era o formă de egoism, sincer. Nu, problema este că nu prea a susținut deci, viața. Dacă zice că să susții viața... Ești liber să faci... Păi da, dar așa vine un agresor și ce? Ayn Rand zice să nu-i omor pe aia că susține viața, nu? Păi nu, agresorul vine cu intenții agresive, el e cel care inițiază forța aici. Da. E un pic baked in principiul în agresiv. Da, se bazează la duelul în sine nu susține viața, la principiu. Unul dintre noi trebuie scrape, adică... Nu sunt așa de sigur că viața la ea înseamnă viață biologică întotdeauna. Aha. Uite cazul turnătorului, eu nu cred că Andrean zicea, da, ia și toarnă-i pe ea că să... Nu zice chestia asta. Cine e omorâțul ăia? Deci pentru ea viața mi se pare mai degrabă, bine, înseamnă și viață biologică, nu e nici chiar așa ruptă de nuși, dar nu înseamnă și, are sens ăsta, nu știu, medieval, de nivele ale existenței, știi, existența nu e... Da, numai că... E mai bogată, mai plină, dacă tu ești alcoolic, nu e... ființare plină, să zicem, știi? Ceea ce spune eu este că Ayn Rand ar avea o problemă din punctul ăsta de vedere cu etica duelului, pentru că, de fapt, nu cu etică, că aici nu e etică, cu metodologia duelului de a confirma sau infirma gradul de frumusețe al unei terțe persoane. Cred că ar susține o dezbatere rațională. Cred că dezbatem, mâine dimineață o dezbatem. Cred că mai degrabă ar spune așa, că sunteți amândoi prea proști. Ca să fiți lăsați pe lângă arme. Zine, ești liber să-ți alegi calea iraționalității, da, dar nu ești liber să și ai succes cu ea, știi? Da? Da. Iată că se întâmplă ceva. Da. Da, o să zic că nu e rațional, dar multe, o să accepte, da. Asta e un exemplu, dar sunt multe lucruri pe care oamenii le credeau adevărate, da, nu abordau rațional. Vă zic, dar credeți că dacă o să avem niște AI capabil vreodată peste ani și ani, am putea să, din toate cărțile, toate scrierile, să ai niște interlocutori de noi? Depinde. Deci interviu cu Robert. Cred. Depinde. Depinde foarte mult de parametrii de programare a AI-ului. Dacă, de exemplu, ei și te gândești la ceva gen ChatGPT, astăzi ChatGPT e în stare să spună un lucru și după aia să spună contrarul și după aia să nu spună din nou același lucru, când tu te rogi, integrează-te, rog, informația asta, o să-ți spună tot contrarul
Și după aia, la un moment dat, dacă îl întreb chestii care, la care n-are voie să-ți răspundă, îți spune că nu poți să-ți răspundă. Așa că da, okay, contează great. Foarte mult parametrii instrumentului, da. Să nu uităm că îi zicem AI, dar e un instrument. Da. Vreau să zic da. E de văzut ce ar fi, probabil cel mai probabil ar fi că o prostie. Mă rog, ne putem gândi și la situații în care un duel îți poate tranșa. Rand e un scriitor romantic, atenție, deci tipul ei de scris de ficțiune, ea se revendică curent din partea curentului romantic, da. Dar ideea e să nici nu vezi viața ca viață cu orice preț, pentru că nu mi se pare că asta e Rand, știi? Nu. Da. Deci, viață bună, viață... Da. Viața împlinită. Că tot ne gândeam la o etică, dar nu e propriu-s o etică care nu zice de sacrificii, etica libertății, etica libertariană. Dar ideea e că ea nu e o etică în sens larg, nu e o morală. Dar da, într-adevăr, nu spune să te sacrifici. Nu. Spune doar că oamenii au dreptul la libertate. Ce faci? Te descurci. Eu sunt curios aici, că nu mi se pare că am găsit. Sau... Deci eu știam că ăsta e capitolul care ea explică de ce omul are nevoie de libertate, dar... Cumva nu m-am întâlnit cu el. Nu. Ok, atunci o să-l lăsăm pentru altă dată. E definiția eticii după ea este determinarea valorilor de duce la supraviețuire. Are rațională. Da. Ține ea să sublinieze. Da? Și după ce afli aceste valori, trebuie să le să trăiești după ele, dar e morala... Ce duce la supraviețuire sau ce duce la o viață împlinită? Sunt ca sinonime pentru ea. Deci da. Nu e supraviețuire biologică, supraviețuire medievală. Ca om. Da, medievală. Omului ca om, da. Aristoteliciană. Ceea ce nu sună așa rău, știi, doar că îți scade din... Te așteptă, aolo, viața mea să fie... Ea, etica nu este ceva fantastic sau... Mistic, da. E ceva care poate fi determinat prin metodologie științifică, pur și simplu. Da? Trebuie să raportezi la realitate și... observi. Aspecte și pe subiectivismele ei. Auzi, da, mi se pare că și ca mecanism îți dorești să folosești rațiunea chiar dacă ți iei setul de valori dintr-o etică de la o entitate mistică, să zicem. Da, adică, poți spune că aia n-au folosit rațiunea? Care anume? Oricine. Cine a făcut etici? Ah. Nu în contextul în care eticile sunt contradictorii, dar nu sunt. Nu sunt raționale. Nu, așa îți găsesc contradicții, da. Și în Rothbard. Deci nu e... Da, e adevărat. Nu, dar ce voiam să zic era că mi se pare de dorit să-ți folosești rațiunea chiar dacă crezi în ceva. Pornești de la credința în ceva. Bine, dacă îți folosești... Și când îl crezi pe Pavel, tu îți folosești rațiunea. Tu dai o întemeiere, știi? Pavel zice că a văzut nu știu cine. Tu zici, da, eu cred. Adică dai un temei. Nu e credință pur și simplu. Și salți așa în întuneric. Nu, eu zic, da. Uite, Pavel a zis, eu cred că Pavel era o... Înțelegi? Ok. Tu te-o justificare. Asta e ideal. Nu. Asta e ideal ce zici. E o părere rațională, știi? Da, când există, dar eu zic de aia cu saltul în... Încă n-ai ajuns justificarea. Justificarea este de ce crezi asta. Păi ți-am dat un de ce, pentru că am văzut el. Asta e justificarea. De-aia și cred, nu, și mai nu. Încredere în el. Credința era să zic, nu. Cred în Dumnezeu. El a văzut, este o justificare pentru de ce crede el. E și pentru mine, pentru mine e suficientă. Vali era în București. Eu nu zic a plouat, pe Vali mi-a zis că a plouat. Nu, lipsește un intermediar aici. De ce îl crezi pe Pavel? Asta este justificarea pe pentru care că trebuie să dai. A fost pus în Biblie. Așa pot să spun de ce crede Pavel și nu termină niciodată. Păi nu am spus de ce crede Pavel. Pavel a văzut. Tu de ce îl crezi? Nici asta, pentru sceptic nu e o justificare. S-a înșelat. E posibil să se înșele. Tocmai asta e întrebarea. De ce îl crezi tu pe Pavel? Ți-am dat-o și am răspuns și... Lui, ei ne era, știi, să zic așa. Ea zice că ăștia n-au nicio rațiune, ca să zic așa. Și am zis, nu, chiar și în asta de credință, care aparent e un salt în întuneric, nu, eu, ai o justificare, știi, ai o temere. De ce cred eu asta? Pentru că Pavel, știi, îi dau un temei, nu zic cred în Dumnezeu pur și simplu. Cred că critica... Zic cred în Dumnezeu, pentru că Pavel zice cu tare și eu cred asta. Dau un temei, știi? Da. Dacă luăm eticile aia creștine și e tot așa. Le poți face pe căprărie, clar că sunt niște chestii raționale acolo, știi, niște deducții, niște...
Înțelegi? Așa îi spune și pe Enrean. De ce viață? A. De ce viață? Cum argumentează? Păi a spus n-are viața pentru că fără ea nu poți să ai valorile respective. Nu, că argument. Devine circular. Mă rog, deci viața pentru că altceva n-a fost. Ba, e circulară, că viața e înaintea eticii. Deci un creștin îl crede pe Pavel pentru că epistolele lui au fost incluse în Biblie. La Biblie, acolo, preotul a spus, dom'le, Biblia este cuvântul lui Dumnezeu. Deci de ce el crezi pe preot când spune chestia asta? Da. Adică până la urmă, pur și simplu, ai o credință, o... Nu, argumentul meu e că e mai n-am ceva justificare rațională. Da, întemeiere. Pur și simplu. Crezi? Sau nu crezi? E o aici, chestie care n-ai... Nu, aici eu nu sunt pe părțelul Gabi. A, eu cred că cred. Cred o via absurdă. Nu, eu cred pentru că cred unii care mărturisesc niște. La mine credința e pur și simplu o chestie de... Și nu e cu nimic diferită dacă zice Vali că a plouat în București și eu îl cred. Păi, dar de ce îl crezi? Păi, cred. Pentru că cred, pur și simplu. Dar ideea e că nu zic a plouat în București. Înțelegi? Neîntemeiat. Nu. Auzi, am ascultat mărturia temei. Lui și da, uite. Ai temei, dar o critică ar putea fi că... Rațional. Întemeierea aia nu ar fi rațională. Rațional ar trebui ca tu să mă crezi doar prin inducție. Teoretic, aici avem o chestie ce interesantă. De ce zicea? Ăsta e argument că valorile sunt pentru vii, cu vii, morții cu morții. Morții n-au valori. Ăsta e argumentul? Păi, de ce viața? Păi hai să o luăm altfel. Au valori morții? Atunci? Nu mi-a dat nicio întemeiere, știi? Ăsta nu e întemeiere. Că valorile sunt pentru vii. Asta e întemeiere? Uite, un alt aspect al vieții... Vii. Am întemeiat brânza topită, știi? Da. Nu, pentru că poate vii nu vor brânza topită. Păi, în înregistrarea trecută noi am vorbit despre faptul că valoarea libertății trebuie să fie peste valoarea vieții. I-am zis, am dat exemplul perioadei pandemice. Cum ar răspunde aici Ayn Rand? Dom'le, trebuie să-ți fii consecvent unor principii și atunci trebuie aici să... Putem... Iar zice că de fapt e o falsă dihotomie și că libertatea aia de fapt susține viața mai bine decât urmărirea vieții biologice. Exact, asta e ceea ce căutam. Știu, din păcate, da, exact. Aici sunt două discuții separate, ce au făcut randienii și ce ar spune Ayn Rand. Din punctul ăsta de vedere, Ayn Rand a spus, eu ce mă așteptam să găsesc în capitolul ăsta, dar poate o să-l găsim într-unul dintre următoarele capitole, da. Este asta, că omul, unealta, instrumentul prin care își asigură el supraviețuirea este gândirea. Și prin urmare, el trebuie să fie, ca să poată să gândească... Dator să o folosească. Nu, ca să poată, da, că e dator să o folosească, chiar spune în capitolul ăsta, dar ideea este ca omul să poată gândi și să își facă, după aia să-și pună gândurile în practică, el trebuie să fie liber să facă chestia asta. Uh-huh. Altfel deci, nu se mai vede libertatea folosirea. Libertatea este cumva o precondiție. Libertatea omului este o precondiție în a își trăi viața ca om. Altfel nu se vede alegerea. Altfel ești exact. Condiționat de niște chestii. Da. Stai, mai vreau să mai spun ceva, da. Agresiuni, probabil. Cred că era vorba despre cum își temează valoarea vieții ca fiind în cea mai mare valoare în sistemul ei. Am tot vorbit despre asta. Credeam că despre asta vrei să... Nu, ce vreau să... Nu, întrebare dacă am reușit. Da. Ce vreau să... E o axiomă pur și simplu, domne, existența, e... non-existența și deci alegem existența pentru că ea poate... Argumentul e, cred că era un rus. Deci o credință. Cei morți nu simt durerea, știi? Ăsta e argumentul. Cei morți nu simt durerea, etica aia viului, știi? Cam asta e argumentul. Uite, apropo și de lipsa contradicțiilor, poți găsi situații în care clar ea nu favorizează viața. Favorizează libertatea, știi? Sacrificiul. Și asta e. Întrebare. Eu nu știu, nu mă mulțumesc de răspunsul ăsta. Cum? De-aia e valoarea viața, că oamenii, că valorizările se fac pe niște entități vii?
Păi toată libertatea e mai puternică, da, știi? Dar oare țintele sunt virtuțile alea pe care le-ai enumerat? Adică în cadrul ei de gândire. Apare un conflict, asta vreau să zic. Dacă virtuțile alea devin prea virtuoase, știi? Adică tu te sacrifici la, adică dai în alte teorii, știi? Dai în alte... Da, pentru dreptate renunți, da, la nu dau știu ce. Dau ca să protestez, nu știu ce, împotriva unui... Nu, sau da, sau mă... Regim totalitar, uite, cum își dădeau ăștia foc, știi? Da, cum da. Cum e? Ia. Cum? Analizează-o orant. Și chiar, cred că ar fi de acord. Ia. La formă de protest și nu știu ce. Sau nu știu. E o grămadă de alte valori în care te opui și riști să ți se întâmple. Bine, ar putea spune viața grupului. Da. În niciun caz n-ar putea spune viața grupului. Eu zice așa că standardul prin care cineva trebuie să judece ce e bun sau rău este viața omului sau ceea ce este required, ceea ce este necesar ca omul să-și ducă o viață de om, o man cu amen. Uite, nu știu. E cu sau cu va? Astea sunt școlile de pronunție latină. Sunt școlile de pronunție Cezar latină. Cezar sau Caesar? Ea îl folosea atunci când dădea discursul ăsta, qua. Se spunea qua. Ok. Mă rog, și noi avem ca, pentru că suntem în limba latină. Simplu, zic, exact, că e și mai de acasă, da. Auzi, nu știu cât de în linie cu toată discuția este următoarea chestie, că Poate că contează mai mult împlinirea conștiinței, ca să formulez ceva neclar, da? Păi nu, în sensul care se zice și ea. În sensul în care moartea, dacă se întâmplă subit, fizic, biologic, e tolerată, dar suferința e privită ca un lucru mult mai rău din cauza că suferința o distruge conștiința. Cred că ar trebui să accepte și moartea dacă zbifează virtuțile alea, ar trebui să accepte. Moartea a fost necesară în contextul. Depinde de cât am... Adică mai mult decât viața biologică m-aș referi la conștiința aia. Cred că ți-ar recomanda alte căi de a protesta împotriva unui sistem dictatorial. Fluturaș, petiții... Dai pe angât sau... Nu, cred că ceva de genul să devii un magnat... sau, nu știu, să te infiltrezi în partid, păi după să nu. Mai bine sănătos și bogat. Nu, vorbim de situații date drept contra exemple, nu. Da, da. Hai să produc pâine și așa. Nu, situații dure în care trebuie să iei o decizie tragică. Ce zice, dă-i pe aia în gât, uite, cazul Steinhardt. Dă-i pe aia în gât și scapi. Da, da, atunci, chiar nu știu ce... Ea zice, fii antreprenor, păi nu era despre asta. Da, da, da. Nu, dacă ne uităm la... exemplele din Revolta lui Atlas, unde sunt oamenii care sunt teoretic avatarurile filozofiei ei, răspunsul este nu. Nu-i dai pe angă. Da. Asta îi scade din... asta ridică, da. Devine existența aia metaforică. Nu metaforică. Existența are grade. Nu mai vorbim de viață biologică. Nu mai e viață. Da, da, da. Bun, și e viață de om ca om. Și ce înseamnă viața de om? Păi conștiință. Nu, și ideea este exact. Adică exemplu ar fi următorul. Dacă situația societală degenerează de asemenea natură încât viața de om ca om devine imposibilă, ce fac atunci obiectiviștii lui Ayn Rand? Se puc. Teoretic, răspunsul e în Revolta lui Atlas. Fac o grevă. Refuză să mai producă, lăsând societatea să se rupă. Și legat de asta, doctrinele altruiste tot timpul spun că atunci când cuiva este bine, trebuie ca cineva altcuiva să-i fie rău. Deci cineva trebuie să se sacrifice pentru binele altuia. Și în etica obiectivistă, acest lucru nu se întâmplă. Sunt oameni egali care prin comerț, prin schimburi, da, prin capitalism, da, o duc bine fără ca altcineva să se sacrifice pentru binele lor. Da? Nu trebuie ca cineva să clavagească pentru ca eu să beneficiez de condiții de trai
decente. Da? Și prin schimb, prin comerț... Angajați din Mega. Iarăși, angajați din Mega nu sunt ținuți acolo cu arcanul. Exact, da. Deci, capitalismul, el spune că n-a fost niciodată așa cum îl înțelegea, implementat într-o societate omenească. Tot timpul au fost câteva elemente capitaliste inserate pe aici și pe acolo. Dar consecința filozofiei etice ar fi un sistem capitalist în societate, da? O ordine a proprietății private, fără stat, fără ca cineva să inițieze forța asupra celorlalți. Deci ce mi-a plăcut mie foarte tare la bucata asta în care a vorbit de capitalism, a zis, zice, nu am avut capitalism nici măcar în America, unde s-a zice, ăsta este sistemul viitorului, nu e un sistem care a fost. Bine, aici din păcate trebuie să te corectez un pic. Ea spune că trebuie o separare completă a statului de economie, dar nu spune niciodată fără stat. Ea n-a fost niciodată adepta anarcho-capitalismului. Deci din asta... Am tras concluzii pripite. Da, nu, n-a ajuns până acolo. Ăsta cred că fiind și punctul în care s-a despărțit de Rothbard. Dar e interesant că aici în 64 era mai aproape de viziunea asta. Mm-hmm. Prin contrast cu descendenții ei din pandemie, da, Ayn Rand Institute, care au pus botul la toate tâmpenile. Pentru că de ce? Din punctul ăsta de vedere, știința. Știința. Au fost, omul e producător, omul ne poate scăpa de orice fel de belele prin produsele minții omului, vaccinul este un asemenea produs, prin urmare, hai să-l... Nu ne mai punem întrebarea dacă face ce spune, e necesar... Aici, vezi, au picat într-o credință delegată și nu și-au mai folosit ei rațiunea lor. Da. Că așa toată lumea s-a speriat. Până la un moment dat s-au mai prins unii, bă, stai puțin, că ceva nu se legă aici. Asta se întâmplă și cu libertarienii locale ăștia, cu știința, imediat au... Ia. Pus o formulă, gata. Au decolat-o. Da, nu mai... Nu se mai... Cât aștept. Da. Oleo, da, locali, da. Thank you. Da. Bun. Zicem ceva? A fost ceva pentru încheiere? Nu, chestia cu capitalismul asta a fost partea finală. Ei, nu știm ce va fi dacă o să vină, nu știm să prezicem viitorul. Mai mă gândeam la contraexemplu ăsta apropo de altruism, egoism, deci am zis altruismul e când mergi pe gura lumii, să zicem, da, dacă să zicem tu ești un om bun, benevolent, să zicem, și ăștia din jurul tău sunt egoiști. Tu cum ar trebui să fii? Când ești altruist, când ești egoist? Dacă e așa, vă veți înțelege. Dacă sunt egoiști în sensul randian... Nu ai fi egoist când ești altruist și ai fi altruist când ești egoist. Cred că deja te-ai dus. Nu, nu schimbând semnificația. Cred că atunci când ești altruist, îți vezi, să zicem, toată, să luăm cazul creștinilor, îți vezi toată mântuirea ca fiind un schimb între tine și divinitate. Eu dau copiilor aici, Dumnezeu îmi dă acolo un locaș. Da? Ești egoist? De fapt, îți urmărești propriul interes? Da. Cam da. Deci nu recunosc, cam da. Ești chiar egoist în sensul randian. Și asta... Da, în sensul randian, dar doar că ea interpretează greșit. Iar zice că e altruism. Și nu e. Păi asta e mistificarea. Da, se vede că ea vede existența ca fiind terminarea vieții până când termină viața pământească. Tu dacă îți vezi existența și dincolo, te ții de principiile randiene, domne, eu vreau să fiu viu și să exist și după aceea, rațional, uite, am niște... Nu metode prin care pot să-mi continui existența cu oameni, da? Sunt false astea, ai...
Bine, asta ar fi obiecția ei. Religia ei e falsă, știi? Da, da. Dar cred că ar fi de extinsă dacă găsești... Iar spune că nu ai îndeplinit precondiția aia ca precondiția epistemologică, ca ceea ce consider că știi să-și fost trecut prin filtrul complet al rațiunii și al evidenței. Da, dacă ar fi avut o revelație Rand, ce zicea? Au. Cred că zicea au. Au sau miau? Au. Și, teoretic nu-ți bifează, știi, verificabilitatea intersubiectivă și toate astea. Nu. Bine, na, poate că cine știe ce fel de halucinații au dat amfetaminele și nu știm noi. Aș încheia aici cu felul în care încheia capitolul ăsta, spunând așa că nu imoralitatea oamenilor este responsabilă pentru colapsul cu care se confruntă lumea civilizată, ci felurile de moralități pe care oamenii filozofii, au fost elitele, așteptați să le practice. Nu, filozofii respectivelor. Responsabilitatea pentru asta rezidă în filozofii altruismului. Ei nu au niciun motiv să fie șocați de spectacolul propriului lor succes și nici nu au niciun drept să condamne natura umană. Oamenii i-au ascultat și și-au adus și le-au adus idealurile lor morale ale acestor filozofi în realitate. Este filozofia, este ceea ce pune scopurile, ce setează scopurile oamenilor și ceea le determină parcursul în viață și doar filozofia mai poate să îi salveze. Astăzi lumea e față în față cu o alegere, astăzi fiind deja 80 de ani de atunci, nu, 60, scuze, așa, e față în față cu o alegere, dacă civilizația urmează să supraviețuiască, trebuie să rejectăm moralitatea asta altruistă. O să închid cu cuvintele lui John Galt, care spune așa: v-ați folosit de frică pe post de armă principală și ați adus moartea omului ca pedeapsă pentru respingerea moralității voastre. Noi îi oferim propria viață ca recunoștință și răscumpărare pentru acceptarea moralității noastre. În America, secolul 20 a fost despre sacrificarea individului pentru grup. Și dacă ne gândim la naziști și la comunism... Și 21, deja primul sfert, nu pare să fie sub altă... Și ecologismul, dacă nu uite, păi foarte puternic, tot așa merge. Sacrificarea individului pentru generații viitoare, pentru animale. Asta ziceam, că nu ne limităm la secolul 20, că și 21 deja trec un sfert din el și e în grafic. Da. Pentru Costel Stăvărache, Gabi Munteanu, Alex Chiriac, eu am fost Valentin Berceanu, ne-am fost în Dodi, vă mulțumim pentru răbdare și atenție și vă amintim că stat te vrea sclav, e bine să te gândești și la libertate. E altruist, adică. Ah, nu, e egoist.